Am uitat. Ciao Mario. Ciao. Pe YouTube vă vedeți. Muncă la Roma. Uite, muzică, manele, cafeaua e la macerat. Daniel e de serviciu la bucătărie. El mic citește horoscopul, să vadă cum îi merge în dragoste. Să vadă când își face scara. Vorbiți frumos că vă auziți pe internet și nu-i frumos. Vă vede lumea. Fiți civilizați. Da, dau pe țeavă, nu pe YouTube. Gira, Danilo. Pe unde mă ăla, Valentin? E departe? Ah. Lapte? Imediat, stați așa. De la o țâță s-a stricat, mă. Ia mă lapte. De 5 zile, mai un pic aici. De 5 zile, 3 săptămâni. Vă salutați, mă, familie din România, de la turceni, sau familia de la... Nu, vreau să te arăt, o să te vezi pe internet. Dau ce nume să bag? Turceni la Roma. Number one. Zena. Hai, salutați-vă frații, surorile după acasă, neamurile, că gata. Sunt toți acasă. Ok, gata. Salutul de la turceni. Deci la toți prietenii lor le dă ceea ce au arătat mai înainte. La revedere!